Laws are laws, and you can't just change them basically because it suits you at a certain stage. At the same time, I would urge to move forward, but completely as a separate issue, with territorial administrative reform. Anterior, liderul PLDM declara că mai întâi este nevoie să fie aprobată reforma administrativ-teritorială și apoi să fie organizate alegeri locale. Astfel, termenul s-ar putea extinde până în 2016. Dacă noi convenim, și lucrul ăsta trebuie să-l facem foarte rapid, asupra acestei reforme, atunci evident că noi nu reușim să modificăm toată legislația și să organizăm aceste alegeri în toamna anului viitor, dacă începem procedura acum, de până în primăvara anului viitor. De cealaltă parte, liberalii cred că guvernarea vrea amânare pentru că partidele din alianță ar avea în acest moment un rating scăzut. Alegerile trebuie să aibă loc la termen. Acum se dorește amânarea alegerilor locale sub pretextul acestei reforme. Dar, de fapt, este situația proastă a acelor partide care au făcut alianța comuniștii în Parlament. Anterior, experții de la Promolex au recomandat ca alegerile să aibă loc în perioada 5 iunie-4 septembrie. Ultimul scrutin local a avut loc pe 5 iunie 2011, iar termenul maxim de organizare a scrutinului în 2015 este 27 octombrie.